Nu da drumul, ia-mă de pulă, că-ți fac vizită în gură. Nu e control de rutină, e o vizită la piscină. Nu da drumul, ia-mă de pulă, că-ți fac vizită în gură. Nu e control de rutină, e o vizită la piscină. Nu da drumul, ia-mă de pulă, că-ți fac vizită în gură. Nu e control de rutină, e o vizită la piscină. Nu da drumul, ia-mă de pulă, că-ți fac vizită în gură. Nu e control de rutină, e o vizită la piscină. Nu da drumul, ia-mă de pulă, că-ți fac. Nu da drumul, ia-mă de pulă, că-ți fac vizită în gură. Nu e control de rutină, e o vizită la piscină. Nu da drumul, ia-mă de pulă, că-ți fac vizită în gură. Nu e control de rutină, e o vizită la piscină. Nu da drumul, ia-mă de pulă, că-ți fac